Deci am un ceas cu modul RTC pe un afișaj serial numit CD7220. E un model ăsta de folosit pe la casele de marcat de prin hipermarket, supermarketuri, cred. Am găsit programul pe un blog, o să-l pun în descrierea linkului. Deci modulul se alimentează la 24 de volți, consumă cam 134 de miliamperi, așa că pot pune o sursă în comutație de 5V la 24, pentru că ar fi cam 0,6-0,7 amperi. 5V, ceea ce nu e foarte mult. Cam asta e. Deci am aici ora universală și aici ora locală. Acest flicărit nu se observă pe normal, la ochi. Cam asta e.